Ce steaua sus răsare! Mâine vii, cu bun! Mâine doi, bomboneți! Ia-mă, nu! Ia băi! Băi, Brabisi! Ia băi! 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 Aia cu steaua sus răsare căută! Steaua sus răsare, steaua mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. Să astăzi cu nata, la nevinovata, Fecioară Maria, n-așteptăm Mesia, Magicul vărină! steaua și porniră. Stai mă așa că nu mai știu, hai! Mergând după rază! După Hristos să-l vasă, la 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 la. Când mă? Băi, unde îți place mă? Bă, dacă nu mă dau, hai! Bă, mă, dă-te, să mă